Roger. Roger. There's troubleshooting as soon as I hear. Look at that thing, dude. Just look at that thing. It's rotating. Salutare, oameni buni, și bine v-am găsit la primul episod din seria Lumi Paralele OZN. Echipa Acum Ai Descoperit cercetează de peste 30 de ani fenomenul OZN, care se dovedește pe zi ce trece că nu prea mai este un fenomen, ci obișnuință, ceva normal, nu anormal. Sau mai sunt oameni pe planetă atât de aroganți încât să creadă că suntem singuri în univers? Unici? Poate, dar singuri în niciun caz. Imaginile pe care le veți vedea astăzi sunt cu atât mai importante, dacă nu cele mai importante, pentru că ele au fost făcute publice chiar de guvernul american. Și din experiența noastră, așa ceva nu s-a mai întâmplat niciodată. Până acum se inventau tot felul de motive stupide, gen baloane meteo, nori de gheață, stoluri de păsări, pentru a nega evidența. În aprilie 2020, Pentagonul a dat publicității 3 clipuri filmate de camerele video instalate pe avioanele de luptă ale marinei americane, fără a preciza exact unde au fost făcute și fără prea multe detalii. Primul clip a fost identificat ca fiind din 14 noiembrie 2004 și a fost filmat de unul dintre piloții militari de pe portavionul USS Nimitz, care au fost trimiși în misiune pentru a intercepta un obiect misterios descoperit cu ajutorul radarelor militare ale portavionului. Obiectul zbura în largul coastei Californiei, la 8500 de metri altitudine, în apropiere de insula San Clemente din Oceanul Pacific. Operatorii radar au fost șocați de modul în care obiectul zbura și încălca legile fizicii cu fiecare secundă. Piloții au încercat să intercepteze OZN-ul, dar acesta a coborât de la 8500 de metri la 5 metri deasupra apei în mai puțin de o secundă, după care a dispărut în adâncuri. Imediat din locul de unde a dispărut OZN-ul a apărut un alt obiect mai mic în formă de tic-tac, care de asemenea zbura sfidând legile fizicii cunoscute de noi. Imaginile pe care le vedeți au fost filmate în infraroșu și arată al doilea obiect, cu semnătură termică regulată, dar fără aripi, fără carlingă și aparent fără un sistem de propulsie. Piloții au încercat să se apropie de obiect, dar acesta a accelerat incredibil și a dispărut la orizont în câteva secunde. Acestea sunt primele imagini date vreodată publicității de guvernul american, imagini în care un avion militar încearcă să intercepteze un OZN. Următoarele două clipuri au fost filmate în ianuarie 2015 de către piloții marinei americane în largul coastei de est a Americii. În vara anului 2014, locotenentul Ryan Graves era staționat la unitatea Naval Air Station Oceana lângă Virginia Beach. Graves era instructor de zbor, făcea parte din escadronul The Red Reapers și executa zboruri de antrenament. Încă din vara anului 2014, Graves și elevii lui au început să detecteze semnale ciudate pe radarele de bord în timpul antrenamentelor. În prima fază au crezut că radarele nu funcționează corect, asta până când unul dintre obiectele neidentificate s-a apropiat și au putut să-l vadă cu ochiul liber. Locotenentul Graves a declarat că obiectul avea forma unui cub în interiorul unei sfere, iar colțurile cubului ieșeau din sferă. Graves antrenează piloții marinei americane de peste 10 ani. A luptat în teatrele de operațiuni din Orientul Mijlociu ca pilot de vânătoare și este licențiat în inginerie aerospațială. În ianuarie 2015, locotenentul și colegii lui declarau că au întâlnit aceste obiecte bizare de fiecare dată când făceau antrenamente, încât au ajuns să se obișnuiască cu ele. Următoarele două clipuri au fost filmate în timpul zborurilor de antrenament în ianuarie 2015. Au fost botezate Go Fast și Gimbal. Go Fast este un obiect neidentificat care zboară chiar deasupra apei cu o viteză incredibilă. Echo
61 Tango Roger, go ahead. Got it! Roger, there's troubleshooting inside here. Can you box moving target? 02. No, I took an auto track. Oh, okay. Oh my gosh, dude. Wow, look at that. Despre gimbal, locotenentul Ryan Graves spune că face parte dintr-un grup de obiecte care nu se văd în imagini. Este de dimensiuni mari, se deplasează foarte încet și face niște mișcări în aer care încalcă legile fizicii. Graves mai spune că niciun aparat de zbor construit de oameni nu poate face așa ceva și, chiar dacă este licențiat în inginerie aerospațială, nu înțelege cum funcționează. There's a whole fleet of them. Look on the ASA. My gosh. They're all going against the wind. The wind's 120 knots from the west. Look at that thing, dude. That's not our LNS though, is it? It's not. That is the LNS, dude. Well, if there's like... Look at that thing. It's rotating. Nu cunoaștem motivele pentru care armata americană a ales să desecretizeze filmările. Poate pentru că imaginile cu pricina au transpirat pe internet cu 2 ani înainte ca Pentagonul să scoată din arhivele Top Secret dovezi prin care recunoaște că avioane militare americane au încercat să intercepteze OZN-uri? Pentagonul recunoaște public că aceste obiecte există. Nu sunt nici baloane meteo, nici nori de gheață, nici stoluri de păsări sau fulgere globulare. Interpretați cum vreți, dar vă asigurăm că imaginile din episodul de astăzi nu fac parte din categoria pixelul albastru. În episodul următor, lumi paralele OZN. După modelul american, și alte guverne din lume desecretizează imagini cu OZN-uri filmate de piloți militari. Nu uita să te abonezi, să dai un like și un share. Și un click pe clopoțelul de notificări, ca să nu ratezi episodul următor. Good.